Bună tuturor! În acest tutorial vom realiza un inventar. Avem două situații, stoc final campanie 2023 pe 0 sau să modificăm stoc debut 2023 al unui produs pe care nu-l vom folosi în această campanie. Varianta 1. Stoc final campanie 2023 0. În această campanie avem produsul Infolen, un îngrășământ foliar pe care l-am introdus în gestiune prin factură cu o cantitate de 20.000 de litri. A fost consumată o cantitate de 11.911,59 litri în operații, dar ne-a rămas în stoc o cantitate de 8.088,41 litri, care nu mai există în magazie. Astfel, vom realiza o corecție de inventar. În prețuri și stocuri, putem vizualiza suma stoc final 2023 al acestui produs, dar și istoricul acestuia în partea de jos a ecranului, în descriere, detaliu, stocuri. Astfel, accesăm rubrica Inventar Inputuri, adăugăm un nou inventar în data de 30/3 cu numele Inventar Lunar. De reținut, această dată este foarte importantă și trebuie să fie după ce s-a folosit produsul în operații sau, dacă este cazul, după achiziție, pentru ca inventarul să fie realizat corect. În descrierea inventarului, la detaliul inventar, adaug produsul Infolen. Automat, programul știe ce cantitate se află în stoc la data de 30/3/2023. Pentru ca stocul final să fie pe 0, trebuie să trecem la stoc real 0, deoarece aceasta este cantitatea reală din magazie. Programul va face diferența între stocul real și stocul calculat, salvând și acționând pictograma validare. Vom naviga în prețuri și stocuri pentru a vizualiza modificarea. Astfel, putem vedea că pentru produsul acesta avem cantitatea introdusă din factură, cea consumată din operație, dar și cea corectată prin inventar, având un stoc final pe 2023 de 0. Varianta 2. Stoc debut campanie 2023 0. Avem produsul uree, care are o cantitate de debut preluată din campania precedentă de 4.046,52 kg. Pentru ca stocul de debut să fie pe 0 în 2023, va trebui să realizăm o corecție de inventar în anul 2022. Navigăm în prețuri și stocuri, campanie 2022, identificăm produsul, verificăm ultima dată în care a fost folosit, 6/10/2022, și acționăm butonul Inventar Inputuri. Fiind primul inventar, vom selecta data de 10/10/2022, ținând cont de ultima dată în care produsul a fost folosit. Ca titlu voi nota Inventar uree. La detaliul inventar voi adăuga produsul uree, iar programul îmi va calcula stocul la acea dată. Validez. Deoarece stocul real din magazie este 0, programul va face diferența. Validând, putem verifica în prețuri și stocuri stocul final 2022. Astfel, stocul final campanie 2022 pentru produsul uree este de 0, de aceea putem vizualiza în 2023 stocul debut pentru produsul uree. Mulțumesc pentru atenție, toate cele bune!